Salutare lume și bine v-am găsit la un nou episod din Minecraft. Episodul 9, cred. Da, știu. Bun, de asta nu mai am nevoie. Le folosesc degeaba. Ai, fuck. Nu mai arde cablegul. Bun, acum am nevoie de lemn. Negru. De negru. Și nu nimic. Nici ce. Bun, nisip. Și sus. Fuck. Nisip nu sticlă. Bun, bun, bun. Pac, pac. Tam taram tam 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 param param pam pam. Se pare că v-a plăcut primul videoblog care l-am pus azi. Nu mă așteptam să fie tatuța care se uită la ceva făcut de mine, totuși. Și mai prost, sunt mai prost la făcut din astea. Ah, fuck. Asta dovedește. Ce bune-s! Hai, doamne. Ce n-ai? Fuck! Dar nu prea sunt atent azi. Bun, în descrierea acestui video vă voi pune contul de Twitter, așa, Facebook-ul și... nu cred că dau Skype-ul. Da, și cam atât. Cam atât. Bun, bun, bun. Și am terminat pe primul ăsta. Acum trebuie să fac încolo, nu? Ușor să-mi stric vreuna. Nu am chef să mă cobor după aia jos. Tot trebuie să fac, nu? Da. Și o proastă. Una pe celelalte. 3. Hai că mai dat eu una pe aici, pe jos. Sunt sigur. Una trebuie să fie greșit. Nici n-am serios. Ui, ce fain. Și chestia asta chiar merge. Ok. Hop. Hop. Fuck. Hop. Hop. Hai mă, mergi.
Fix. What the fuck? Aleluia. Yes. Bun. Bun. De care lemn am nevoie? A, din ăla. Ok. Topor am la mine? Nu, nu. Cred că din ăla îmi trebuie, nu? Topor. Și încă unul. Nu, ăsta. Cum să nu cad eu în apă? Bun, bun, bun. Șerneală! Încă una! Altă șerneală! Bun. Acum trebuie să începem să tăiem copaci. Vechiul meu. Plezaș. Ok, hai. Începem ușor, ușor. Hai să-l termin mai pe asta. Cred că e mai folositor așa. Pe celălalt îl păstrez. Ia pe așa. Merge. De sus. Ok, de aici coborăm aici. Și luăm de aici așa. Să am nevoie de ceva mult. Ce trebuie să fac asta? Sărănă. 22. Un steak și ceva. Deci mai am nevoie de încă câteva steak-uri. Încă de un steak jumătate. Nu cu ăsta. Un steak jumătate, asta îți dă 4 din asta. Eu sunt pe normal? Da. Ok. Hai să mă duc mai bine acasă. Deci, fete, chef să mor. Cu level 16. Și oricum n-am armură. Am doar câteva puse pe mine. Ce fac casa? Să e mai distractiv. Ok. Înapoi la lucru. Ce fac ce-am urcat? Era săr cu sabia. Poate prindea un zombie și mă omorât pe aia. Cel mai probabil. Hai mă, hai, haide. Bă, măcar dacă m-am omorât, hai să tragem la pe plantație. Totuși. Yes. Aici. Și am un copac pe aici.
Unul la locul lui. Am dacă ți-am omorât. Unul pe aici. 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 Hai unul aici. Hai unul aici. Unul aici. Fix lângă. Bun, am terminat. Acum că am făcut rost de copaci. Mai stăm alți copaci. Și copacii ăsta să facem alți copaci. Tăiem copacei. Așa. Mai mult de 32, nu? Adică 8 din astea. Aproape. Nu, că dacă fac fix pe stack-uri, este mai ușor. Ok, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Mai contenește una. What? La 7. Frate, era 8. Du-te dracu. Nu mă, că să fie 8. Gata. Auci. Și rapid a crescut. Pac. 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 Mi foame, nu? Normal. Trebuie să văd și de ferma aia. Că nu prea produce. Și de animale. Ai de capul meu. Mai înapoi urcarea sus. Să văd 2 stiți mari. Ce zgolesc astea? Ok. Unde sunt sămânțele? Ok. Mă, voi doi. Tu și cu tu. Bă, hai, lugu. Hai, frate, lugu. Vezi ceva? Bun, am ieșit. Vă mai las să trăiți, doar pentru că este ziua mea bună. Ok. O să fie de ajuns, cred. De ajuns. Ce am mai păsat odată, n-am ce idee. Știu că chestia asta mereu o fac. Mai încolo. O dată.
The fuck? Băi! Sora mea e blestemată. Să am grijă de tastatura asta, că e blestemată. Așa. N-am o idee prea bună cum să fac acoperișul ăsta, dar încerc. Așa, fac un drum în partea cealaltă. Păi, păi. Fucked up. Iarăși trebuie să urc. Păi hai să fac o scară interior cu văd aici. Uite pe așa. Nu, prea aproape. Pac. What the fuck? Așa, mă, mai bine. Cred că mai trebuie... Am nisip. Normal. Iau nisipul ăsta. Bun, aici. Și apoi aici. Nu e bună scara. Să fac cumva de aici gen. Pac. Pac, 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 pac. Bine, pac aici. Pac, pac. Fuck. Mai bine. Bine, chiar dacă puteam să pun lemn ca să nu mai cadă în jos, asta așa. Fuck! Bullshit. Ah. Probabil o să termin asta off camera, că mai ia naiba. Fuck. Nu, lasă-l. Nu că să mă culcă. Cât mai durează până ce vine noaptea. Bun, deci dacă v-a plăcut, nu uitați să vă abonați, dați like, subscribe, share, toate astea, cred că mai sunt.